câteodată mă gândesc cum am reușit să mă îndrăgostesc. Dar cu tine a fost simplu, natural de la început. Parcă te știam de o viață, parcă te-am mai cunoscut. Îmi dai putere când simt că lumea e grea. Dacă viața ar fi un film, aș vrea să împarți cu mine scenă. Admir cum gândești, felul în care ești. Faci din lucruri mici cele mai faine povești. Nu vreau perfecțiunea, doar armonie. Parcă sunt altul de când te-am întâlnit pe tine. Așa că stau la microfon și-ți dedic de aceste rânduri. Tu mi-ai alungat din minte cele mai negre gânduri. Văd doar imaginea ta, e peste tot, mereu vorbesc cu ea.